So. Mai întreb. Ok, mersi. Salut, ce faceți, cum sunteți? Sunteți ok? Da. Da. Numele meu este Elena Chilar. Bine ați venit la ultimul Cozy Poetry Night Goodbye by Lorena Enache. Haideți să o aplaudăm pe Lorena. Fără ea, n-am fost azi aici. Of, Doamne, am un pic emoții, dar sper că o să treacă. Dumnezeu se retrage discret din lume. Istoria poate fi scrisă de nebunii ce strigă adevărul la curtea regală. Lupta lui Igor? Fals. Glezna lui Oleg din Novgorod mușcată de șarpe? Și mai fals. Scheletul calului său ce ascunde cuibul? Câinilor mi-am zis, nu le place războiul. Nici femeilor? Nici bărbaților, nici mie. Omul e aici gata de atac în zilele sufocante. Nimanie, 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 nimanie. Viața dumneavoastră poate fi infectată de virus. Acest lucru poate fi cauzat de vizitele dumneavoastră printre oamenii cu conținut rău intenționat. E greu să scrii un poem și să nu te gândești instant la dragoste sau la mama. Please wait patiently for the failure of the system. Mică, m-am născut strangulată de ombilicul matern în jurul gâtului. Mare, m-am sufocat de propria carne a degetelor ascuțite. Mică, am cerut iubire de la mama, iar ea mi-a întors spatele și am plâns. Mare, am crezut mult timp că asta e definiția iubirii și am eșuat. Mică, am văzut cum pământul se cutremură sub râsul tatei. Mare, înțeleg că tata nu poate fi altceva decât miezul pământului. Mică, am vrut să fiu slavă și să am părul lung când o să fiu mare. Am ajuns într-atât de frumoasă la suflet că se revarsă peste părumește tăiat și nici măcar nu mai contează cum arăt. Poezia mea nu e cuvânt frumos și rând. Poezia mea e trăirea, apoi durerea, apoi tastatura, apoi cerneala, apoi agonia, apoi plăcere și în sfârșit, vindecare. Stigmatul iubirilor debile îl port între păturile tălpilor în timp ce îmi întreb spatele și îmi ridic capul la soare. Mică sau mare, Lenuța sau Elena, 7 sau 27, Chilar sau Chilare. În spate întors nu mă definește, iar pământul se crapă sub tălpile mele sfințite cu bătături. Nu există pe lumea asta om mai fericit ca mine. Mamele supreme își dau sângele lupilor. Mamele sterpe își scuipă ovulele pe gură. Mamele sufocante taie aerul odraslelor. Mamele loveless plâng pentru că nu au fost iubite de mama lor. Florile pe care le purtai și trilurile păsărilor îți conturau talia subțire cu cele trei sarcini. Un băiat, un avort, o spirală și o fetiță. El te-a privit, ți-a spus în rusă: «Все равно будешь моей», «Oricum vei fi a mea». Parcă e o replică din Moscova, nu crede în lacrimi. Florile ți-au crescut în pântec și le-ai purtat fertilă cu fața netedă. Băiatul ți-a murdărit cearșafurile. Fetița ți-a proslăvit ură. Avortonului a prins o lumânare la mănăstirea conștiinței.
și are cele mai necunoscute căi posibile. Îmi sugi sânul Ahilei, iar la colțul zâmbetului tău curge venin. Statuia femeii râde ghida este a unei prostituate. Absentă, ruginită, pare te uiți la mine, dar privirea mea e un avis ce nu te mai privește înapoi. Intră în mine, iubitule, dar nu mă face să uit ce se întâmplă în lume. Ori nu ne-am născut în țările potrivite, precum România, ca să ne iubim cu adevărat. Știam că nu am voie să tac, trebuia să spun ceva într-o lume incisivă și pâlpâită. Undele străvezii pulsează intact, sigură că îl poți învăța din trei încercări. 1, 2, 3. Scaunul m-a prins într-un lipic invizibil unde nu mai am scăpare de poezie la un eveniment de cultură sau într-un club precum expirat. Salvează-mă sau lasă-mă să mor pe scenă. Nu uita să aplauzi. Am venit aici pentru tine și totul începe cu tine și liniștea dinaintea unui. Decide să-ți scoți ochii aurii din crană puțin?
câte puțin. Să vă mulțumim.